Lecția 30, partea 1. Cuvintele pe care le veți recapitula în continuare sunt selectate din domeniul matematicii. Completați următoarele propoziții în limba engleză cu cuvântul sau expresia potrivită. Rezultatul împărțirii a fost greșit. The result of the division was wrong. Aritmetica este o materie dificilă. Arithmetic is a difficult subject. Nu știu rezultatul acestei adunări. I don't know the sum of this addition. Știi tabla înmulțirii? Do you know the multiplication table? Acest calculator de buzunar nu este bun de nimic. This pocket calculator is no good. Trebuie să analizez aceste cifre. I've got to analyze these figures. L-am văzut din întâmplare. I saw him by chance. Există o greșeală în această adunare. There is a mistake in this addition. Ce vom face cu restul de marfă? What shall we do about the remainder of the merchandise? Aceste fracții sunt dificile. These fractions are difficult. Care este rezultatul acestei scăderi? What is the result of this subtraction? Ieri am fost martor a un eveniment straniu. I witnessed an odd event yesterday. Dă-mi exemplu de un număr impar. Give me an example of an odd number. 4 se împarte la 2. 4 is divided by 2. Nu am avut revendicări suplimentare. We didn't have additional requests. Acea țară folosește sistemul decimal? Does that country use the decimal system? 2 minus 2 fac 0. 2 minus 2 is 0. Ea a adăugat că nu trebuia să o sun pe mama ei. She added, I shouldn't call her mother. Acestea sunt numere pare? Are these even numbers? Copiile pot fi multiplicate. The copies can be multiplied. Ce un vulgar este! What a vulgar man he is. Nu conta pe el. Don't count on him. Ce trebuie scăzut din acel venit? What must be subtracted from that income? Cum trebuie calculat acest lucru? How should that be calculated? Veți repeta cazurile de folosire a prepozițiilor? Till, as far as, in, into, against, towards, by. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Ei au așteptat până când a venit John? Did they wait till John arrived? Mi-ar face plăcere să te însoțesc până la capătul străzii. I'd like to accompany you as far as the end of the road. El este în oraș. He is in town. Nu știu cum să intru în acea cameră. I don't know how to get into that room. Trebuie să te hotărăști până la sfârșitul zilei. You have to make up your mind by the end of the day. Cine a fost împotriva acestui lucru? Who was against it? El se îndrepta spre noi. He was walking towards us. Voi fi terminat cartea până luni. I'll have finished the book by Monday. L-am văzut intrând în magazinul acela. I saw him going into that shop. Pune pâinea în cuptor. Put the bread into the oven. Cine joacă astăzi împotriva echipei noastre? Who is playing against our team today? Am urmărit-o până la carusel. I followed her as far as the roundabout. Vă vom prezenta acum ultimul grup de cuvinte din această lecție. Ascultați-le cu atenție și nu uitați sensurile lor. Rigid. Rigid. Dur. Tare. To be made redundant. A fi concediat. Rumor. Zvon. Bârfă. To have an affair. A avea o aventură. Convent. Bună stire. Classmate. Coleg de clasă. By letter. Înscris. Prin scrisori. To keep to oneself. A fi reținut. Tăcut. Shyness. Timiditate. Reținere. To stammer. A se bâlbâi. To blush.
A roșii, a se îmbujora. Ascultați următoarele propoziții în care apar și cuvintele noi. These monks follow a rigid discipline. Acești călugări urmează o disciplină foarte rigidă. When was he made redundant? Când a fost concediat? Rumor has it they are engaged. Se zvonește că sunt logodiți. Recently he's had an affair with his secretary. De curând a avut o legătură amoroasă cu secretara lui. The convent school was founded in the 11th century. Școala de la mănăstire a fost înființată în secolul al XI-lea. I haven't seen any of my classmates since I left school. Nu i-am mai văzut niciun coleg de când am terminat școala. He was informed by letter. El a fost înștiințat în scris. She always kept to herself. Ea a fost întotdeauna o persoană reținută. His shyness will not help him get this job. Timiditatea nu îl va ajuta să obțină această slujbă. I can't control my style. Nu îmi pot controla bâlbâiala. He always blushes when her name is mentioned. El rășește de fiecare dată când este pomenit numele ei. Amintiți-vă expresia Rumor has it. se zvonește că, se spune că, umblă zvonul că. Pentru a reține mai bine cuvintele noi, ascultați următoarele propoziții în limba engleză. El are un mod foarte dur de abordare a copiilor. He has a very rigid approach to children. El a roșit deoarece iar nu a știut răspunsul. He blushed because he didn't know the answer again. De ce a fost concediat? Why was he made redundant? Soțul ei are o altă aventură cu o angajată asta. Her husband is having an affair with an employee of his again. Noi am urmat o renumită școală de la o mănăstire. We attended a famous convent school. Mulți dintre colegii mei au copii. Many of my classmates already have children. Se zvonește că el a fost acuzat odată de delapidare. Rumor has it that he was once accused of embezzlement. Ne ținem legătura prin scrisori. We're in touch by letter. El nu este un om sociabil. He is not a sociable man. Este un om reținut. He keeps to himself. Timiditatea lui este enervantă uneori. His shyness is sometimes irritating. A fost ridiculizat pentru că s-a bâlbuit. He was ridiculed because he stammered. Iată primul dialog în care Jane și Tom vorbesc despre vremurile când mergeau la școală împreună. Ascultați textul cu atenție. Jane and Tom are talking about their school days. Do you remember our school? Perfectly. Although it's been over 30 years since we left, isn't it? That's right. Do you still remember the strict teachers? How could I forget them? They were very rigid, but sometimes it was interesting to talk to them. Do you remember our literature teacher? Oh, yes. We loved him. He was suddenly made redundant. I still don't know why. Well, there was a rumour that he had an affair with the headmaster's eldest daughter. She was even sent by her father to a convent school for some time to forget him. Oh, yes. I remember hearing something about that. Are you in touch with any of our classmates? Not really. I can hardly remember any of them. And you? I don't meet them very often, but I am in touch with some of them by letter. Even with that boy, Jim, who always kept to himself. He never talked much or went to parties, but later on he became a famous scholar. So, he overcame his shyness. Yes, he did. He no longer stammers or blushes. It's a pity we can't go back to those school days. It sure is. Ca de obicei, va trebui să traduceți în limba română propozițiile în care sunt folosite cuvintele noi. They were very rigid. Ei erau foarte duri, But he was suddenly made redundant. dar dintr-o dată a fost concediat.
There was the rumour that he had an affair with the headmaster's eldest daughter. Se zvonea că ar fi avut o aventură cu fiica cea mai mare a directorului. She was even sent by her father to a convent school to forget him. Ea a fost chiar trimisă de tatăl ei, pentru un timp, la o școală de la mănăstire, ca să-l uite. Are you in touch with any of our classmates? Mai ții legătura cu vreunul dintre colegii noștri de clasă? I don't meet them very often, but I am in touch with some of them by letter. Even with that boy Jim, who always kept to himself. Nu mă întâlnesc foarte des cu ei, dar mai țin legătura cu unii dintre ei prin scrisori, chiar și cu băiatul acela, Jim, care era foarte rezervat. So he overcame his shyness. Deci și-a depășit timiditatea. He no longer stammers or blushes. El nu se mai pulbuie și nici nu mai roșește. Ascultați dialogul încă o dată și răspundeți la următoarele întrebări. When did Jane and Tom leave school? They left school 30 years ago. Does Tom still remember the strict teachers? Yes, he does. Why was the literature teacher made redundant? Because he had an affair with the headmaster's eldest daughter. What happened to the headmaster's daughter? She was sent to a convent school. Is Jane in touch with any of her classmates? Yes, she is. Who is she even in touch with? She's even in touch with Jim, who always kept to himself. Did Jim overcome his shyness? Yes, he did. Does he stammer or blush any longer? No, he doesn't. Și acum, traduceți următoarele expresii și propoziții în limba engleză. Profesori severi. Strict teachers. Profesor de literatură. Literature teacher. A fi concediat. To be made redundant. A avea aventură. To have an affair. A fi trimisă la o școală de la mănăstire. To be sent to a convent school. Înscris prin scrisori. By a letter. A fi rezervat, reținut. To keep to oneself. A ține legătura cu cineva. To keep in touch with someone. Cu greu mi-amintesc pe unul dintre ei. I can hardly remember any of them. Diferențele dintre engleza britanică și engleza americană se remarcă și la nivelul ortografiei și la cel al vocabularului. Iată principalele diferențe de ortografie. Verbele terminate în engleza britanică în IZE sau ISE, în engleza americană au doar o terminație, aceea în IZE. Engleza britanică. To realize, realize. Engleza americană. To realize. În engleza americană, grupul LL, aflat într-o silabă neaccentuată, este înlocuit printr-un singur L. Engleza britanică. Traveler. Engleza americană. Traveler. Călător, pelerin. Terminația O-U-R din engleza britanică devine O-R în engleza americană. Engleza britanică. Honor. Engleza americană. Honor. Onoare, cinstă. Terminația O-G-U-E din engleza britanică devine O-G în engleza americană. Engleza britanică. Dialog. Engleza americană. Dialog. Dialog. Terminația R-E din engleza britanică devine
E-R în engleza americană. Engleza britanică. Theatre. Engleza americană. Theatre. Teatru. Iată și alte diferențe de ortografie. Check. Check. Carnet. Check. Defense. Defense. Apărare. Jewelry. Jewelry. Bijuterii. Juvaieruri. License. License. Licență. Permis. Offense. Offense. Ofensă. Jignire. Insultă. Pajamas. Pajamas. Pijama. Plow. Plow. Plug. To practice. Practice. A practica. A exersa. Program. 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 Computer program. Computer program. Program pe computer. Speciality. Specialty. Specialitate. Tire. Tire. Cauciuc. Anvelopă. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză, acordând o atenție specială celor două feluri de ortografie. Unde pot încasa cecul? Where can I cash the check? Check. Astăzi merg să curăț zăpada cu plugul. I'm going to plow. Plow the snow today. Trebuie să punem planul în practică. We have to put this plan into practice. Practice. Nu te îmbrăca cu pijama aceea oribilă. Don't put on those terrible pajamas. Pajamas. Vă rog, aș putea să văd permisul dumneavoastră de conducere? Can I see your driving license? License, please? Pledoaria dumneavoastră este fără rost. Your defense is purposeless. Nu îmi pot permite să-i cumpăr bijuteria aceea scumpă. I can't afford to buy her that expensive jewelry. El călătorea mult când era copil. He travelled a lot when he was a boy. Cât de des mergi la teatru? How often do you go to the theatre? Ce culoare au ochii ei? What colour are her eyes? Această publicație trebuie găsită în catalog. This publication must be found in the catalog. Vom continua cu prezentarea diferențelor de pronunție dintre engleza britanică și engleza americană. Desigur că există multe dialecte, atât în engleza britanică cât și în cea americană. Diferențele prezentate aici se referă la standardul englezei britanice și la standardul englezei americane. Iată aceste diferențe de pronunție. Vocala lungă A din engleza britanică este adesea înlocuită prin A în engleza americană. Can't. Grass. After. Castle. Vocala O. din engleza britanică se pronunță O. sau A. în cuvintele americane aflate în unele contexte. Hot. Hat. Not. Mat. Cod. Card. Rotten. Rotten. Diftongul O. din engleza britanică devine O. în engleza americană. No. No. Go. Go. Home. Home. În standardul englezei britanice, R se pronunță doar când se află în poziție inițială sau înaintea unei vocale. În engleza americană se pronunță în toate pozițiile în care poate apărea într-un cuvânt. Work. Work.
part, part, car, car. În engleza americană, T și D, care se află între vocale, se pronunță aproape identic cu D. Water, water. Writer, rider. Acesta este motivul pentru care în engleza americană pronunția cuvintelor Writer și rider este asemănătoare. Diftongul I din engleza britanică este înlocuit în unele contexte cu I. în engleza americană. Director, director. Fertile, fertile. În cuvinte ca New, sau duke, în engleza britanică există sunetul U, iar în engleza americană sunetul U. New, new. Duke, duke. Do, do. Reduce, reduce. Lecția 30, partea a doua. Veți recapitula acum toate noțiunile de gramatică prezentate în ambele lecții. Mai întâi veți repeta toate cuvintele noi. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Nu folosi soluția aceea de scos petele pentru că îți vei strica puloverul. Don't use this stain remover or else you'll damage your jumper. Nu-și poate alăpta copilul. She can't breastfeed her baby. Cine poate fixa rafturile în perete? Who can fix the shelves to the wall? Ușa de la cămară este încuiată. The door to the pantry is locked. Pasiunea lui este colecționarea tingelor. Stamp collecting is his hobby horse. Nu există nimic mai bun ca vinul de casă. There's nothing better than homemade wine. Trebuie să folosiți containere sterilizate pentru acele teste. You must use sterilized containers for those tests. Să nu folosești niciodată scuze murdare. Never use dirty nappies. Dacă aveți vreo problemă, contactați vămașa. If you have any problems, consult your midwife. Antibioticele slăbesc imunitatea. Do antibiotics impair immunity? Aceste salopete trebuie uscate. These overalls need to be dried. În cadrul următorului exercițiu, vă veți verifica cunoștințele despre vocabularul și gramatica limbii engleze americane. Sunt cu adevărat obosit. I am real tired. Tocmai s-a rănit la mână. He just hurt his hand. Cât costă benzina? How much is the gas? Îmi place să călătoresc. I love traveling. Ei protestează împotriva construirii unei noi centrale nucleare în țara lor. They are protesting against the construction of a new nuclear power station in their country. El s-a ars la mână. He burned his hand. Ea tocmai a demisionat. She just quit her job. Este pe aici pe undeva. He is someplace here. Iar seară copiii noștri au rămas singuri acasă. Yesterday evening our children stayed home alone. Trebuie să verificăm. We must check it out. În următorul exercițiu veți recapitula noțiunile de gramatică și elementele de vocabular pe care le-ați învățat în cadrul acestui curs. Traduceți în limba engleză. A fost mustrat pentru că a întârziat la serviciu. He was told off for coming late to work. Îmi va lipsi compania prietenilor mei. I'll be missing my friend's companionship. Nu pot distinge aceste două fenomene. I can never tell these two phenomena apart. Mama îmi spune într-una că aspectul exterior spune multe despre mine.
My mother keeps telling me that my looks say a lot about me. Nu mai încape vorbe că trebuie să mergi la un doctor. It goes without saying that you must go to see a doctor. A fost o discuție interesantă despre agresarea sexuală a copiilor. There was an interesting talk show on child abuse. Poți să spui ce vrei, dar eu cred că el este nevinovat. Say what you like, but I think he's innocent. Dacă îl vezi, dă-mi un telefon. In case you see him, phone me. La vederea lui, i-a izbucnit un râs. At his sight, she burst out laughing. El a fost nepăsător față de sfaturile noastre. He was heedless of our advice. Procesul de eroziune este irreversibil. The process of erosion is irreversible. Nu a fost înțelept să se certe cu șeful. It wasn't politic to quarrel with the boss. Având în vedere ceea ce s-a spus, nu cred că mai pot rămâne aici. In view of what has been said, I don't think I can stay here any longer. Nu a spus un cuvânt, dar faptele sale au vorbit pentru el. He didn't say a word, but his feet spoke for him. Nu puteți cumpăra această mașină. Este reținută pentru altcineva. You can't buy this car. It's spoken for. Cât timp va sta fără serviciu? How long will he be off work? Ar trebui să luați în serios febra. You shouldn't make light of the fever. Când te-ai îmbolnăvit de gripă? When did you go down with flu? Dați-vă cu alicie de 2 ori pe zi. Rub in the ointment twice a day. Probabil că am dobândit infecția când am fost acasă la el. I must have picked up the infection when I was at his place. Este un chilipir extraordinar. Nu trebuie să-l ratezi. That's a great giveaway. You can't miss it. Câte goluri a marcat în acel meci? How many goals did he score in that match? Casa mea se află în vecinătatea gării. My house is in the vicinity of the railway station. Nu mă pot descurca fără mașină. I can't go without a car. M-ai dezamăgit din nou. You have let me down again. Trebuie să acționezi în conformitate cu regulile noastre. You must act in accordance with our rules. A fost o lovitură sub centură. It was a blow below the belt. În goana lui după bani, a uitat ce voia să obțină la început. In pursuit of money, he forgot what he had wanted to accomplish in the beginning. Ultimul exercițiu va constitui o recapitulare generală a construcțiilor gramaticale și a vocabularului. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. S-a vorbit la televizor despre familia noastră. Our family was talked about on TV. Aceasta este o carte des pomenită. This is an often talked about book. Ei insistă să fie îngrijiți. They insist on being taken care of. Ne-am mai întâlnit până acum? Have we met before? Mi s-a dat avertisment de o lună. I've been given a month's notice. El arăta foarte bine. She looked very good. El s-a oprit să privească vitrina magazinului. He stopped to look at the shop window. El a spus că îi va da în judecată. He said he would see them. Îmi doresc să te fi cunoscut când ai fost aici acum 2 ani. I wish I'd met you when you were here 2 years ago. Nu cred că poți parca aici. I don't think you can park here. Poliția l-a căutat mult timp. The police have been searching for him for a long time. Conferința trebuie să se țină săptămâna viitoare. The conference is due to be held next week. Vei fi concediat dacă mai vii târziu la serviciu. You shall be discharged if you keep coming late to work. El nu este omul pe care l-am avut în vedere. He isn't the man I had in mind.